Salutare tuturor! Eu sunt Emanuel și în acest video vă voi prezenta soluția de rezervare a locurilor de parcare Unipark dezvoltat de producătorul italian Cam. Unipark este un sistem ce îți oferă un plus de confort, deoarece îți vei găsi întotdeauna locul de parcare liber și poți parca prin simpla apăsare unui buton de pe radiocomandă, fără să mai fie nevoie să cobori din mașină. Este un produs destinat pentru utilizare în spații rezidențiale sau de birouri. Sistemul Unipark este configurabil în funcție de necesitate, iar pentru un sistem funcțional aveți nevoie de următoarele. Un tablou de comandă ce conține placa electronică, placa electronică inclusă poate gestiona până la 4 sisteme Unipark utilizând 3 carduri de extensie. Radiocomenzi în funcție de numărul de utilizatori împreună cu cardul radio. Motoreductorul de 24 de volți cu funcție de siguranță în caz de acționare accidentală. Deschiderea-închiderea blocatorului se realizează într-un timp foarte scurt de aproximativ 10 secunde și poate funcționa la o temperatură a mediului între minus 20 de grade și plus 55 de grade Celsius. În funcție de necesitate, un opritor mic pentru lățimea locului de parcare de maxim 2 metri, sau un opritor mare pentru loc de parcare cu lățime de până la 2,5 metri. Pentru un plus de confort în caz de pană de curent, se poate achiziționa și cardul pentru funcționare în regim de urgență în caz de pană de curent împreună cu acumulatorii necesari. Dacă v-a plăcut prezentarea noastră de astăzi, dați un like și share, iar pentru întrebări ne puteți scrie în comentarii. Pentru a vedea noile noastre prezentări, nu uitați să vă abonați. Până data viitoare, numai bine!